Acum este momentul, acum e momentul să vedem exact care este piesa preferată a Anei. Care e piesa preferată? Ana, Ana și Marie. Ai ascultat-o vreodată? Deci a făcut-o, mama mea a compus melodia asta în ziua în care m-a născut. Ce drăguț, da, la microfon. Bun, doamnelor și domnilor, revenim. Apropo de lucruri, pentru că la un moment dat poate vi se pare că discursul despre Ana se învârte numai în jurul unei singure teme. De aceea vreau să o întreb dincolo, și mai revenim la diverse lucruri interesante, dincolo de ceea ce înseamnă această parte a vieții tale personale, ce mai faci în perioada asta? Fac, știi, foarte bine. Uite, spuneam astăzi, când toată presa m-a sunat de dimineață, că aoleu, a mers cu 220-250 de kilometri la oră. Păi și eu am zis așa, uite, pentru faptul că au fost, toată România s-a oprit în loc, că m-ați văzut în bazar, în Turcia. Așa. Băi, mă duc de fiecare dată, ador. Deci colind ore în șir și plec cu o grămadă de chestii frumoase. Dar e o experiență culturală să te duci în bazar, pentru că acolo este cine, o anumită bază a Turciei. Da, acolo e altceva. Dar faptul că, într-adevăr, am fost cu foarte multe prietene și ne uitam și ne minunam, da, efectiv ne minunam, că noi dăm pe un ceas sau pe o brățară de aur sau zeci de mii și acolo le găsești copie unul la unul de nu mai știi care are bun și care are rău. E bune. Deci eu n-am văzut în viața mea așa ceva. Și chiar mă uitam la fiecare tricou și am zis, wow! Deci n-am, eu dau 1000 de euro pe un tricou, da? Alții dau 20 de euro pe un tricou. Dar știi care e chestia foarte tare? Că și eu m-am plimbat pe acolo, mă gândeam, zic, bă, da, ăștia nu intră niciodată ăștia cu brandurile să zică, ia, gata, da, băi, toată lumea să opre. Dar de ce? Că și eu m-am gândit la același lucru. Cum așa ceva? Adică, domne, stai o secundă să ne apărăm brandurile, dreptul de autor, hâr, deci, mâr, legi, și acolo nu intră nimeni. Da. Găsești tot ce vrei în toate felurile posibile. Da, da, nu înțeleg. Mă rog, cred că oful lor cel mai mare este că nu m-au prins cu niște pungi mari de cumpărături. Aia e nenorocirea, știi? Da. Bun, m-au prins la Nusret. Înțelegi? Bă, la Nusret, când mâncam o friptură cu foiță de aur, aia nu s-a mai scris că nu era bine. Dar dacă ei vor să creadă că eu sunt foarte săracă, exact ce am spus. Da, conduceam acum 20 de ani, da, și am făcut un montaj pe autostradă, da, cu un R8, care e de fapt o replică, nu este R8, dar da, nu așa. Aveam niște bijuterii fake pe mână, luate din bazar. Am același training. Unul singur luat și ăla din bazar, că de-aia eram îmbrăcată la fel. Am nu? Înțeles, da, așa, da, da, da. Și am pus locație unde am vrut eu, pentru că eram urmărită de o Volgă neagră și nu voiam să mă găsească. Foarte bună. E o poveste, e bine, da. Sună foarte bine. Și eu, thriller, încă o dată, nu pot să cred că acești oameni care fac aceste știri nu înțeleg că eu, Ana Maria Prodan, niciodată n-am să pun locația din secunda aia în care eu sunt în locul, am să o pun a doua zi, anul viitor sau peste 10 zile. Fire și normal, pentru că vreau să stau liniștită când mănânc, când vorbesc. Normal. N-o să pun, sunt la hotelul nu știu care, la restaurant, pentru că da, acolo vor veni foarte mulți oameni de curiozitate să facă poze. Și mi s-a întâmplat și am zis, ok, de azi înainte eu și copiii, oriunde mergem, locația se va pune cu poza respectivă într-o altă perioadă de timp. Și este firesc, toată lumea face așa. Dar oamenii n-au multă minte. Da. De asta spun. Atenție mare! Ascultăm această piesă care a fost scrisă și cântată de Ionela Prodan în momentul în care a venit Ana pe lume, da? Da? E o piesă foarte interesantă pe care vă invit să o ascultați un pic, cu atât mai mult cu cât asta este piesa asta, are vârsta Anei, ca să zic. Ana și Marie, de când te-am adus pe lume, Ana, am dorit să cânti ca mine, să mire lumea de tine, Ana, să zică toată lumea, să trăiască maica ta, ce te-a învățat a cânta fetița mea. Anane și Marie, cât de dragă mi-ești tu mie, Ana, ia seama la mama ta, măi, poate nu te supăra, măi, Ana.
ești viața, fetița mea. Acum eu recunosc că și pe mine sunt puțin mă trec fiorii, pentru că o văd pe doamna Ionela în momentul în care eram la ea acasă și în povestea de Ana, ce fată grozavă e. O văd o imagine cu Ana împreună cu doamna Ionela când, când era acolo la spital. Ana a fost o eroină a vieții mamei ei, pentru că în momentul în care părea că nu mai e nimic de făcut, Ana s-a luptat și a lungit viața Ionelei Prodan. Și am vorbit cu ea și am fost atunci la spital și am vorbit cu Ana în toată această luptă pe care ar trebui să o ducă fiecare copil pentru o mamă atât de, atât de grozavă. Știm. Asta apropo de cum ar trebui să fie un părinte pentru copilul lui și copilul lui pentru un părinte, că vorbeam mai devreme. Cristi, știi de ce nu aș putea niciodată să-l iert sau să mai stea în fața mea? Reghe Camp. Pentru că mama mea l-a luat pe el din neant, cum l-am luat și eu, fără nimic. Și mama mea l-a crescut, practic, ca pe copilul ei. De multe ori mă dădea pe mine deoparte pentru Laurențiu Reghecan. Și când mama mea a fost în ultima perioadă, pe final de viață, și când eu în ultimul an am călătorit alături de mama mea în Cuba, în Mexic, în Turcia, în Germania, peste tot, ca să o salvez, el își făcea de cap cu, și el își făcea de cap cu nenorocite. Și el trimitea copiii de acasă prin America doar să scape de ei. El căra banii și munca copiilor mei, pentru copiii, pentru copiii mei, tuturor femeilor de genul ăsta. Mințea cu seninătate, își bătea joc practic de absolut tot. Iar eu spuneam, tati, știi, iartă-mă că sunt cu mama și trebuie să o salvăm, că ea ne ține, e suportul, e postamentul familiei noastre, trebuie să faci. Da, stai acolo, stai, nu e niciun fel de problemă. Tu înțelegi, adică atâta micime n-are cum să existe. Să n-ai curaj ca bărbat să spui, măi, și ceva, uite, eu m-am îndrăgostit de oricare, nu contează că e asta, că au fost altele, că acum aflu că plângeam în fața tuturor genul ăsta de femei. Doamne, deci eu vomit. Dar tu să n-ai curajul ca bărbat să vii în fața familiei, băi, stați aici. Eu consider că perioada asta vieții mele s-a încheiat. Eu nu mai sunt fericit, eu m-am îndrăgostit sau eu vreau să plec, nici nu ne interesa unde, cu cine, cum, nici nu ne interesează momentul ăsta. Pentru că el a plecat de unde și unde este azi. Dar tu să minți, tu să intri în biserică când noi știm tot ce ne-ai făcut și te iertăm a miliarda oară și stai în fața noastră cu capul în pământ și plângi și spui iertați-mă și ajungi în fața copilului tău să spui te rog, iartă-l pe tata, bebe, tu să nu fii ca tata. Tata te iubește enorm, tu trebuie să fii peste tatăl tău și să înveți din greșelile tatălui tău. Cum ai vrea să mai stai în fața noastră sau în fața copilului tău? Și după ce te iertăm și te întrebăm, hai să punem capăt speculațiilor din nou, cum am mai pus în toți anii ăștia, hai să zâmbesc tot eu, triumfătoare, chiar dacă doare totul, nu? Chiar dacă ai cărat tot și nu mai putem recupera, că nu mai aveam de unde, logic, nu? Da, facem nuntă. Semnăm și cu televiziunea ca să filmeze. Și da, știi aia, ce aia se n-am înțeles-o niciodată. Aia a fost cea mai mare prostie pe care a putut să o spună, iar oamenii care se pricep, îți dai seama cât au râs de el. Nu, în sensul în care zice, eu m-am băgat în chestia aia. Bă, vine și-ți spune, tu nu mai simți că momentul ăla, ca dovadă că s-a rupt, de ce mergi mai departe? A dar fost de greșeala ce, mea. Nu dar trebuia de ce minți? Făcută aia. De ce nu minți trebuia? Că n-ai știut? Adică o nuntă, da, eu am făcut surpriză cum ți-am făcut toată viața ta, căci acest băiețel, Reghecamp, a trăit niște traume în viața lui și n-a primit niciodată nimic. Și lucrurile astea se văd. Pentru că el n-a avut atașamentul ăsta, părinte, copil. Nu, el a fost, a trăit cumplit, nu? Când eu îți spun, vezi că din genă vine ceva, ferește-te și stai departe, nu?
Și tu nu faci decât să repeți greșelile pe care le-ai văzut în copilăria ta și în viața ta. Pe urmă vii și minți în fața poporului. Eu n-am știut. Eu am venit în noaptea din Arabia și m-am pomenit că a doua zi mergeam la nuntă. Nu, el venise cu două zile înainte, noi veniserăm cu patru zile înainte. Da? Noi am vorbit, tu știi, cu toată lumea, iar noi am semnat un contract că suntem de acord să ni se folosească imaginea să se difuzeze nunta noastră. Îți aduce aminte? Da. Că așa se face, că altfel nu poate să vină o televiziune să te filmeze la nuntă și la masă când mănânci. Nu, a fost acolo, o să fie exclusivitate și o să se face pe bază de contract. Bineînțeles, da? Păi cum poți să vii tu atunci și să insulți inteligența tuturor, să te faci de râs în halul ăsta și culmea, într-o emisiune TV unde acel domn care a difuzat-o știe mai bine ca toată lumea cum se fac aceste exclusivități. Dar domnul respectiv, pentru a-și face și el emisiune și bănuți, râdea și tăcea. Râdea de el, îți dai seama, da. Nu în sinea lui. Cum să faci așa ceva? Să vii să spui, domnule, ea a vrut, eu n-am vrut, dar m-am dus, dar am greșit. De eu n-am vrut să fac ce a vrut Ana Maria. Și eu te întreb pe tine acum. Ce fel de bărbat și de om ești care stai 16 ani, dar nu-ți place că te-a făcut nevasta celebru, că te-a scos din anonimat, că te-a învățat să vorbești, că te-a învățat să te îmbraci, să mănânci, să stai drept. Cum e asta? Nu știu de ce nu se poate ieși decent dintr-o situație de genul ăsta. Asta nu, asta adică nu dacă tu tot ai dus într-un podcast, tu care te învârte toată lumea cum vrea, că trebuie să fii și cumva așa să stai în fața unui moderator codoș. Cu experiență, da. Nu? Da. Trebuie să fii cumva. Păi, tu trebuia să te duci, îl învăț eu acum, îi dau încă o lecție așa pe final de căsnicie. Tu trebuia să spui așa, am acceptat invitația dumneavoastră, de azi înainte vreau să pun capăt acestei probleme, nu mă interesează ce s-a scris, familia mea a fost rănită, este problema mea cum îmi diluiesc eu sau cum îmi fac, nu, traseul cu familia mea. Atât. Nu să spui să te faci de râs din ce în ce mai tare, ai furat ceasurile. Da, erau făcute de mine. Ai luat, nu știu, da, erau făcute de mine. Păi... A mai fost o chestie care nu i-am spus-o, dar nici nu cred că trebuia spusă, că doar nu am făcut din banii Ionelei. Eu cred că doamna Prodan, după cum știu eu toată povestea, a ajutat atât de mult, draga. Deci Ionela Prodan este, așa cum ați văzut-o și în reality show-ul pe care îl făcea și care, acolo, sigur, deci nu poate să spună nimeni asta. Ana este cea care era motorul acelui reality show. Ionela Prodan a fost alături de copiii ei când au avut nevoie, pentru că Ionela Prodan a fost o femeie chivernisită, a făcut bani cu mintea ei, așa cum a trebuit, cu muzică și cu deșteptăciune. Și când Ana a avut nevoie și nu avea, când familia ei avea nevoie și nu fă... N-aveai... Pe doamna Ionela trebuie să o lași în pace, părerea mea. Să nu... Să te duci și să faci în fiecare zi... Nu te duci să-ți vezi copilul, nu vii să-ți vezi familia, dar du-te la mormânt la mama. Că datorită ei ești cine ești azi. Că noi eram niște copii, corect? Da. La început de carieră. Tu veneai de nicăieri cu nimic. Cu nimic. Da. Nu? Adică de unde ai avut tu bani când tu ai avut 15 milioane de lei vechi ca antrenor peste tot pe unde ai antrenat până ți-a dat Gigi Becali la Steaua 6.000 de euro? Păi din ce aveai tu? Rolls-uri, mașini, bărci, case pe la Znagov, case prin Belgia, case peste... De unde? De unde? De Ionela Prodan. Când i-ai dat vreodată banii ăștia înapoi? Am să prezint eu un dosar cu foarte multe file, unde Reghe Camp semna că o știi pe mama cum făcea. Da, doamna Ionela, totul adică ea simbolic, dar scrie acolo. Cu martori. Oare de ce crezi tu că undeva în sufletul mamei a păstrat tot acest dosar de care eu habar n-aveam? L-am găsit după moartea ei când am visat-o. Un dosar unde Reghe Camp pentru 360.000 de euro, 200.000, 10.000, 300, 500 de mii de euro semna cu martori, cu doi martori, că i-a primit. I-a mai dat vreodată cineva înapoi? Nu. Are niște datorii la Ionela Prodan, mama mea. Că el era capul familiei. El mergea și lua banii. Și tu să spui, doar n-am făcut din banii ăia? Păi tu ai visat vreodată Reghe Camp. Dacă nu mă luai pe mine de nevasta Ana Maria Prodan cu o mamă celebră, milionară,
să ai așa ceva, să conduci Rolls, să conduci Bentley pe care l-ai vândut fără să știm și ne-ai mințit că ai avut accident? Și că dauna a fost de 90% și noi plângeam în casă și ne rugam la Dumnezeu și îi mulțumeam că ai scăpat din acest mare accident. Și tu l-ai vândut. Ai dovezi? Adică ai dar dovezi? Bineînțeles. Și tu ai vândut mașina să trimiți banii amantei. Dar cum eu, Ana Maria Prodan, care te-am acoperit o viață, mă duc în Dubai și vin toate fetele drăguțe din Dubai și îmi spun, doamnă, vedeți că sunteți sponsorul amantei lui Reghe Camp. Oficial zi poftim, păi v-a pus-o pe companie, Reghe Camp, și dumneavoastră nu știți. Pe compania mea de fotbal. Și m-am dus la forțele de muncă, uluită, și mi-am găsit domnișoara amantă, lucra pentru mine, eram sponsorul ei oficial să-i fac acte de emirate. Băi, asta mi se pare... Deci... Uite că ai o exclusivitate pe care n-a avut-o băi, nimeni pe pământ. Asta mi se pare absolut, absolut incredibil. Și atunci eu stau și spun așa, păi acest om poate să stea drept și să vorbească vreodată în fața noastră, a familiei sau a țării ăsteia, când ceea ce a făcut el n-a făcut nimeni pe pământ. Cum? Hai că mai luăm o pauză, să-mi revin. Asta îți explic. Păi, dacă eu încep să vorbesc, îl pulverizez. Înțelegi? Ne întoarcem după câteva minute. Orice-i face, te iubește și de bine te învață.